Haideți să aplaudăm când cântă această domnișoară. Nu vedeți cât de plăcut cântă? Am pretenții la dumneavoastră, stimați participanți. Haideți, stimați invitați, încurajați aceste voci perfecte. Nu așa să procedați. Aceste calități vocale a acestei domnișoare. Dorul tău le-a vrut ca soarele când Mușat cu glamura, Iasni Glambura, câți ascolul armânescu, câți avem această ediție armânescă. Hai să vă cine sparge gheața, hai să câțăm cornul. Chiar n-avem tineret armânescu, o angoară joacă. Să vină glambura, glambura, unde-i glambura? Inima ta